N-ai cum. Îți mănânci liniștit fasolea și ia ce avem pe fundal. Super! Am oprit să facă Robert poză la Dubiță. Bă, suntem peste 10 km băgați sub pământ. Cum se aude? Wow! Uai, ce nebunie de senzație îi. Bă, ce o vibrație! Mamă, vibrație. cum vibrează pământul! Pentru cei interesați, care vor să vadă și cum arată traseul deasupra tunelului, avem un clip de anul trecut, când am făcut motocicleta. Și aici vine lumea să-și facă poză. Uite ce fain e. E superb! Doamne, ce faine! Final de august. Și avem minus. Azi dimineață -1, mașina înghețată, iarba înghețată, totul înghețat. Bună dimineața! Salutare, dragilor! Aici dubițarii motocicliști de la Lucifer Videographer Iasmina și Robert. și vă salutăm din ziua 35, 26 august. 26 august, mă, oameni buni! Final de august. Și avem minus. Azi dimineață -1, mașina înghețată, iarba înghețată, totul înghețat. Asta e. Dar acum ne bucurăm de soare. Uitați aici cine îi pe cer de dimineață, iară fără gram de nori, exact ca și ieri. Vă spuneam că ieri a fost prima zi completă cu soare de dimineață până seara și abia alaltăieri s-au oprit ploile după 2 săptămâni de ploi continue. Am pornit duba, am lăsat-o cu fața la soare să se dezaburească un pic parbrizul. Ați văzut ce cadre faine v-am luat aici de dimineață cu tot peisajul ăsta înghețat. Și în sfârșit mergem spre tunelul, cel mai lung tunel din Norvegia. La Laerdal. Da. Astăzi ajungem. N-are mult, doar 24,5 km, așa pentru arădeni. Imaginați-vă că plecați din Arad și ajungeți aproape până la Lipova prin tunel. O fi interesant și fain. Hai că ne mai avem o sarcină de îndeplinit. Nu mergem foarte mult, numai până unde îmi găsesc internet. Din păcate, aseară a mers Wi-Fi aici până undeva în jurul orei 7, după care a căzut complet. Am vorbit cu doamna de la camping și a spus că în ultimele zile a mai fost hackuită rețeaua, nu știu ce pe aici e complicat, o zis că le-a căzut de 2-3 ori în ultimele 4-5 zile, deci acum foarte recent. Și îi pare rău, dar nu are ce să facă. Problema care e? Noi avem acolo sus pe munte un releu, dar nu prindem semnal. Nu avem semnal telefonic. Așa că aseară nu am postat nimic. Cer scuze, dar acum dimineața recuperez. Hai la drum. Bun, și plecăm din Rogan Camping. Un camping foarte fain de altfel. 290 de coroane din astea norvegiene, aia vine vreo 130 de lei. Da. Doamnă foarte amabilă. O doamnă în vârstă, dar ea se ocupă de tot, deci e hiperactivă pe aici. Își dă interesul maxim, dar acum cu internetul chiar nu a fost vina ei. Și imediat virăm la dreapta pe E16. Zonă foarte frumoasă, dar e cam zonă muntoasă, de aia e foarte frig. Noi am zis că o să coborâm din nord la sud și o să fie mai cald, din contră. În partea de sud a Norvegiei, unde e grasă, cum îi spunem noi, sunt toți munții. Și foarte frig, sunt platourile alea de 1500 de metri, zvăile astea reci. Uite ce scrie acolo. Tunelul Laerdal, în dreapta. Vreo 2 km am venit și începem ziua cu un tunel.
Nu știm exact ce lungime are, dar vom afla în foarte scurt timp, că ne scrie acum la intrare 1,8 km. Să vă obișnuim așa de dimineață cu un tunel. Am ieșit din tunelul de 2,8 km. Cred că am venit vreo 4 km, ca să nu exagerez. Intrăm în următorul. Asta e aproape la fel de forțos, 2,1 km. Rodolph Tunnel. Și în dreapta un peisaj vis. Și între timp am pus aici pe bord cealaltă cameră de la DJI, Action 3, primul model al lor mai vechi, să facă un hyperlapse ca să facem un test. Că o să vreau să filmez tot tunelul Layardale, o să vreau să fac un hyperlapse de la început până la final. Să-l vedeți așa pe rapid cât e de frumos. Că l-a iluminat în mai multe părți, în mai multe culori. E o capodoperă a Norvegiei. O mândrie a ce au reușit ei să realizeze din punct de vedere, cum se numește la construcțional. Am un lapsus, nu știu cum se numește cuvântul, de infrastructură, de tuneluri. Astăzi, ziua tunelelor. Fjellstue tunel sau Fjellstiel tunel, nu știu, 5,8 km. Am zis că ne oprim din pronunțat. Și vă lăsăm din nou cu un hyperlapse și din tunelul acesta. Nu vrem să vă supărăm, dar urmează următorul tunel. 4,1 km. Borglaugs Tunnel. Chiar nu vrem să vă nebunim azi cu tunelurile, dar nu avem ce face, că e din unul în altul sau dintr-unul în altul. Nu v-am mai plictisit, fraților, că am mai trecut prin 3 tuneluri, dar până atunci a apărut muntele ăsta gigant. Am mai trecut prin 3 tuneluri, cum spuneam, unul de 2 km, de 1,6 km și de vreo 3 km. Dar evident nu vi l-am mai filmat, că deja vă nebunesc și pe voi și nebunim și noi. Partea bună este că în doar 8 km facem stânga și intrăm în tata tunelurilor. Face legătura dintre Layardale și Aurland. Sunt două zone. Înainte să abordăm tunelul, am oprit. Mai avem, cred că, vreo 3 km până la el. Am zis să mănânc, că să dureze vreo jumătate de oră cel puțin până îl traversăm. Poate ne și oprim dacă putem undeva într-o parcare din aia interioară iluminată. Și am zis că îmi fac un sandwich din ăsta cald la toaster. Și aștept acum să se facă. Și uitați aici ce peisaj avem cu munții ăștia. Aici o să trecem noi mai un pic în stânga. Nebunie de faină. Și bine am intrat în tunel. Wow, cum arată pe aici! 6 treceri și parcări. O să trebuiască să oprim într-o parcare din asta. Am oprit să facă Robert poză la Dubiță. Bă, suntem peste 10 km băgați sub pământ. Cum se aude? Wow! Uai, ce nebunie de senzație îi. Bă, ce o vibrație. E Mamă, vibrație. cum vibrează pământul.
Băi, zici că trec avioane pe aici, așa s-aude. Mamă, cum s-aude. Zici că ești pe aeroport. Decolează avioane. Foarte cald aici în tunel, cam 20-21 de grade. Interesant. Gata, stingerea. Mai avem 4 km din tunel. Și acum văd pe bord cam 800 de kilometri de când am alimentat și am 8000 de kilometri de când am plecat de acasă. În 35 de zile, 8000 de kilometri. Yeah. Și contorizăm. Hai, până la 2 luni nu e așa mult. Pentru cei interesați, care vor să vadă și cum arată traseul deasupra tunelului, avem un clip de anul trecut, când am făcut motocicleta. Atunci am ales să traversăm pe deasupra, să nu trecem prin tunel, că așa am considerat că e mai interesant. Partea faină e că dacă urcați de aici, de unde ieșim noi acum, din partea de Aurland, cum urcați pe munte, bineînțeles că este foarte abrupt și îngust, puteți întâmpina probleme, să fie mici blocaje, să trebuiască un pic să așteptați. Aveți belvederea de la Stegestein, atâta de frumos se vede. Și după ce urcați pe munte, e un platou așa arid, plin cu lacuri din astea glaciare și sunteți undeva la vreo 1300-1400 de metri. Băi, foarte frumos. Wow, după aproape 25 de kilometri, din nou la aer. Și uite cum scad gradele afară. Unde a fost cel mai cald am avut 21 de grade și pe cum ieșeam din tunel scădeau gradele. A fost fain, interesant. Merită făcut dacă veniți în zonă. Merită, dar să știți că simțiți în stomac un pic, e o senzație. Mai ales când te oprești acolo în mijloc și cobori din mașină. Aveți 3 puncte de oprire colorate. Unul în jur la 7 km, unul pe la vreo 12 km, 13, ceva de genul și încă unul la vreo, cred că 17-18. Deci sunt împărțite în 3. Noi ne-am oprit chiar ăla de mijloc. Uite ce camping fain e în partea dreaptă noastră acolo. Și aici avem niște vaci negre complet. Ce a apărut în dreapta noastră? Un vas de croazieră extrem de mare, extrem de mare. Tunel de 5 km urmează iară. Ne vedem când ieșim. Azi, dacă am putea contoriza kilometri de tunel, cu siguranță am ajunge la 60-70 de kilometri prin tunel lejer. Se întâmplă o întâmplare. Deci la chestia asta nu ne așteptam. Am ieșit din Laerdal, am făcut un tunel de 5 km, am ieșit din el și în 500 de metri a urmat unul în care suntem acum de 11,4 km. Mamă, o să facem o ascensiune în tunel. Cred că o să urce, că am văzut un drum micuț afară care urca pe munte, pe direct. Și noi acum cumva în tunel să facem o buclă. Ai urcare bună de tot, că abia urc cu a 4-a. Mamă, ce ascensiune. Au urechile. Și în curbă la stânga și în urcare accentuată. Avem un camion în față. Aici la ei, camioanele, cum le spunem noi, tiruri, ei nu sunt doar capul tractor și cu un trailer, ci sunt un camion deja gata cu remorcă pe el și încă un trailer după. De-aia săracul abia urcă aici, îți dai seama. Și eu trebuie să dau înapoi a 3-a.
Și încă unul de 1,2 km. Stahlheim. Bă, interesant. Stai să mă vedeți. Ha. Interesant, chiar senzație pe aici. Dar după ziua de azi, sincer, prea curând, parcă nu aș mai vrea tuneluri. Imediat ajungem la o cascadă Facem o oprire care se află într-un camping. La care am vrut să stăm data trecută cu motocicleta, dar nu am avut acces la curent. Era foarte departe curentul până unde am găsit noi loc, că era destul de aglomerat. Și plus că sunt foarte mulți turiști aici. Și am preferat, zic, nu rămâne și acum, uite, cu busuri. Să vedem unde găsim un loc de parcare. Virează la dreapta pe Twine-Vegen, apoi Cascada Twinde. Uite câte busuri sunt aici. Aici trebuie să oprim și noi pe drum, nu avem cum altfel. Am lăsat dubița pe marginea drumului, exact acolo. Și uitați ce frumoasă, cu mare debit mai mic decât de data trecută. Bă, fraților, e vreme bună, putem sta în tricou. E un pic ciudat să stai în campingul ăsta, pentru că vin miliarde de turiști. Nu la propriu, dar la figurat. Și noi o să vă arătăm imediat că trebuia să stăm cu cortul chiar la intrare. Efectiv, pe unde treceau efectiv sute. Nu cred. Trebuie să cumperi bilet. Pe bune? Nu, e la WC-ul biletul acolo. Ah, Doamna am Stella. gândit că ori schimbat și îți spun Doamna plată pune cardul la WC-ul. Am crezut că spune plată la intrare. Sorry. Twinde Fossen. Uite motocicliștii cu terecaurile. Frumosei. Din Cehia era. Aici ne-ar fi costat data trecută, cred că în jur de vreo 40 de euro și căsuțele alea micuțe care le vedeți acolo ar fi fost vreo 60-65 de euro pe noapte. Și eu cerând un spot pentru cort ca să am curent, mi l-ar fi dat undeva aici, dar nu chiar aici, că aici era ocupat, undeva mai în față, undeva în zona aia. Și curentul trebuia luat din față, de acolo, de la căsuțe. Și n-am avut prelungitor, trebuia prelungitor de vreo 30-40 de metri, eu aveam doar de 10 metri la mine și am renunțat la idee. Plus că, uitați câți turiști. Am sincer să stau aici cu cortul și să-mi vină sute, poate 1000 de turiști pe zi, mi se pare cam exagerat. În iulie anul trecut chiar era mult mai mare, avea un sunet așa impunător, ziceam, bă, dacă stăm aici în camping o să ne afecteze sunetul. Acum nici nu auzi. Cum ar zice românul, e o pișoarcă. Am așa ceva. E faină ideea, cum e așa pe terase, cu pietre. E drăguță, chiar e fain. Și înainte de a pleca de aici, de la cascadă, de la Twinde, ne-am întâlnit cu un urmăritor de-a nostru de pe Facebook. El este Lucian. Mă bucur să vă cunosc, mă bucur că v-am găsit, mă bucur că v-am prins. Și mulțumim am stopul de 15 minute, mă bucur că în stopul de 15 minute am reușit să vă prind. Da. De recomandări, că el e cu autocarele astea mari, ce le-ați văzut în spate și duce lumea pe aici, pe la cascade, pe la tot felul de... Toate punctele turistice care se vizitează în Norvegia. Da, așa că îi mulțumim și de recomandările care mai urmează. Să mergem la WC-ul Minune, că așa se numește cascada, care are WC-ul în curte, cum ar fi, de acolo vedem... Toaleta în aer liber, cum era odată la noi, dar asta chiar că e în aer liber, deci poți să ai toată priveliștea când ești în toaletă, toată lumea vine de acolo numai special să-și facă poze. E ceva unicat, ceva frumos. Da. Nu-l mai reținem, care de lucru. Mulțumim și drumuri bune, sănătate multă. Ciao, numai bine. Ciao. Ciao. Uite aici, bus only, parcări, uite-l. Vezi ce cu o dubiță, dar un pic mai mare decât a noastră. Ne bucurăm că ne mai întâlnim cu oameni din ăștia faini pe parcurs. Și ca să fiu sincer cu voi, asta este a doua dublă, pentru că prima oară când am filmat am avut lavaliera stinsă și avem doar cadrele pe mut. Și înainte să urci în autobuz, zic, hai că îl prind repede pe om. Am alimentat de data asta la XY, nu la Circle Cow nostru, și la
875 de kilometri. Am băgat fix 60 de litri. Aia vine un consum de 6,8. Și acum ne băgăm și în extra să ne luăm o înghețată. După cumpărături am și de lucrat un pic pentru că trebuie să postez fotografiile din ziua 34 de ieri, că v-am spus că la camping nu am avut internet aseară, așa că le-am postat acum repede pe Facebook. Dacă vreți și voi să vedeți povestea spusă prin fotografii, intrați la mine pe profil SZALMA Robert, Salma Robert, da? Și vedeți partea de fotografii. Noi facem mai multe fotografii decât filmăm. Nu tot timpul apuc să dau drumul la cameră să filmez, dar fotografii, Iasmina tot timpul e pe fază și face fotografii faine. Așa că intrați și studiați și fotografiile. Bun, urmează a doua cascadă pe ziua de azi. Care se numește, stați să citesc, Skjervsfossen. Asta e cascada aia cu toaleta aia, dacă ați văzut clipuri pe Instagram. Că e cu geam. Cu Buddha în fundul curții, Da. dar mai pe stil așa. E la vreo 3 km de drumul principal. Cum am făcut stânga de pe el. Cred că de pe E16 sau pe ce am venit noi până acum. E16 sau E13, sincer, nici nu mai știu mai repede pe ce drum am venit. Probabil că va fi aglomerat, că toată lumea vrea poză cu WC-ul cu priveliște sau WC-ul cu view. Da, așa a zis urmăritorul care ne-am întâlnit aici la cascadă la prima, că Da, lumea zicea. vine pentru WC-ul, nu pentru cascadă. Da, el v-am zis că el e cu autobuzele, cu turiști, duce de pe vase din alea de croazieră. Am zis că vin tot felul de chinezi, de brazilieni, de toți merg să-și facă poză cu Buddha. Și cred că e asta pe stânga. Da, Da. numai noi trebuie Aici să vedem e. cu parcarea. Nu, cumva. aici e și parcarea. Uite, că se vede sticla. Uite că doamna testează ușile, e blocat. Și se merge pe jos după aia. Dar de fapt nu e cascada, ci o vezi apa aia de jos. La WC-ul. Da, e pârâu, un pârâu, se vede și pădurea, da. Așteptăm să iasă o doamnă care a intrat la WC-ul. Nu știm care sunt ocupate. Poate intră și peste noi careva. E fain. Îți faci nevoile și să vezi asta. Interesant. Căcăcioșii. Uite. Nu, dar chiar e fain. Da. Și aici vine lumea să-și facă poză. Uite ce fain e. Asta e WC-ul și aici un tip își face... Nu știu ce își face damblaua, că e o oră fixă probabil. Și pe aici curge pârâul care va forma cascada la un moment dat. Văd că lumea și campează pe aici. De exemplu, aici este o autorulotă care, clar, staționează. Aici eu încercam să vă explic cum o să fie traseul, pe unde o să mergem, dar dintr-o eroare umană, adică a mea, lavaliera mea a fost stinsă și doar lavaliera Iasminei a rămas pornită. Aici vă arătam cum curge pârâul de acolo de la WC-ul ăla cu sticlă și poți să continui aici în față unde ai o primă mică belvedere. Uite, și chiar acolo, dacă vă uitați, îi cascada. Dar noi o să avem de coborât undeva pe acest traseu aici în stânga și pe jos sunt pietrele astea așa foarte bine finisate, care dacă le prinzi ude, cred că alunecă de nu are rost. Trebuie să călcați cu grijă, pas cu pas. Aici, dacă văd bine, avem o tablă unde ne arată direcția. Să mergem spre pod, scrie Brua. Aici cu Canten nu știu exact ce înseamnă. Iar acum dacă mai mergem un pic aici în față, se pare că mai dăm de încă o mică belvedere care ar trebui să arate deja cel puțin o parte din cascadă. Da, se vede chiar
începutul și acolo jos e podul despre care vorbesc ei, iar drumul vine așa cumva șerpuind și coboară acolo. Iar prin pădure se vede deja o potecă. Ăla este traseul pe jos. Avem câteva scări destul de abrupte. Și dacă coborâm în zona asta aici, să se vadă și mai bine cascada. Uite, acolo e poteca de care vă zic. Iar aici ce am văzut? Este un bunker, o mică peșteră. Cred că lumea a și noptat aici, că să văd urme de foc. Bun, hai să o iau la pas, că Iasmina a luat-o înainte. Stă bine cu suflu. Tot traseul este făcut din pietre, din bolovani. Nu m-ar mira să fie făcut tot de șerpașii ăia. Uite, același stil cu cel din Tromsø și de la Torgaten când v-am arătat. Efectiv, duce traseul așa frumos, uite, prin pădure. Se coboară, cred că vreo 15 minute, 20, cam așa. Am ajuns în zona asta de pădure. Iasmina mai face câteva fotografii. Și continuăm pas cu pas, fiecare treaptă. Cu grijă că deja ne simțim picioarele obosite un pic. Dar așa încet, încet reușim să ajungem la cascadă. Aici se vede în toată splendoarea cascada și se vede lumea care este jos la baza cascadei. Uite cum vor să treacă prin apă. Wow, și avem și un curcubeu foarte fain. E superb! Doamne, ce faine! Cascada Skierfossen este o cascadă impresionantă, situată în Norvegia, în apropiere de satul Skjervert, în regiunea Sogn-og-Fjordane. Cascada are o înălțime de aproximativ 150 de metri și este alcătuită din mai multe etape. Am urcat înapoi, îmi cer scuze pentru defecțiunea tehnică, eroare umană a mea că nu am pornit la Valera, asta este învățătură de minte, și să mai vedem încă o dată cascada de aici, de jos, din mașină. Mergem mai departe. Am dat 22 de kilometri până la trecerea cu ferry de la Ultvik sau ceva de genul. Avem două variante, ori trecem cu ferry, aproximativ 12-13 euro, ori aceiași bani îi dăm la un pod. Sincer, decât să trec un pod, prefer să am experiența cu ferry și să mă duc să mă plimb prin fiorduri. Dacă cumva găsim o locație foarte faină de campare, o să stăm înainte de ferry, dacă nu, trecem cu ferry și campăm după aia. Mi-am belit gâtul că am urcat și am coborât și tușim amândoi într-una. În drumul nostru spre ferry de la Kvandal avem o mică oprire, mai avem 7 km până acolo, dar ne-a apărut drumul în lucru și că trebuie să așteptăm după convoi. Și acum a trecut rândul de mașini pe lângă noi și noi așteptăm să se întoarcă cel cu convoiul. Acum mă uit aici pe hartă, că noi de aici, de la Kvandal, o să facem o escală la Utne și de la Utne ne va duce la Kinsarvik. Așa. Sau ar fi fost o variantă să trecem podul ăsta aici, care se numește ceva pe drumul 13. Dar știi cum e, că tot timpul când vrei să arăți, nu i-ai trecut numele. Nu știu, ăsta e podul. Și am preferat să facem toate fiordurile astea aici. Poate reușim să și noptăm undeva aici frumos. Acum a venit doamna de la drumuri la noi și ne-a spus: opriți mașina că durează un pic. Și cam cât? Ai vreo 25 de minute. E ora 3:10 și următorul convoi îi la și 35. De fapt, acele 25 de minute
Nu sunt 25, ci sunt 35 de minute. Că este ora 3:44 și cred că imediat plecăm. Am pornit. Am făcut și un mic hyperlapse să vă arătăm ce se lucrează pe aici. Viteza e pusă pe 10 ori, adică de 10 ori mai rapid. Cam despre asta e vorba pe aici. Adevăr, lucră băieți. V-am lăsat cu acest hyperlapse pe drum. Sincer, am uitat să-l opresc și mi-am dat seama aproape de ferry. Și numai bine că am lăsat până am urcat. O să mergem la Utvine, trebuie să coborâm și schimbăm alt ferry. Aici costă 85 de coroane, vine vreo 7 euro și ceva. Cred că tot atâta costă și celălalt. Și mi-a făcut poză și se pare că m-a găsit prin înregistrarea mea pe care am făcut-o pe ePass24, așa sperăm noi. Încă nu ne-a venit nicio factură de când am plecat în tura asta de Suedia-Norvegia, așa că vedem cum o să fie. Fraților, mă îmbolnăvesc. Da, acum e Jasmina care are febră și că doare gâtul. Cum am tras aer rece. Că... Dacă vreți să-mi cumpărați o cafea caldă... O cafea cu miere. Ai, ceau. Hai că ieșim imediat să vedem. Nici nu știu dacă mai ieșim din ferry, cred că aici stăm. Am ajuns în Utne, nu Utvine. Utvine. Și coborâm de pe ferie asta și mergem la celălalt. Haideți! Ce e fain aici? Că tot tinerei lucrează. Da. Și fete tinere și băieți tineri. Foarte fain. Și fain. Numai trebuie să ne dăm jos și să intrăm în el acum. Deci nu cred așa ceva, prea tare faza. Deci e prea tare faza. Deci e prea tare faza. Nu, Kiksavik trebuie să mergem noi, așa-i? De la când l-am venit, uite că și domnul ăsta aia vrea. Da. Deci trebuie să vină următorul. Uite, la Kinsarvik, acolo mergem. Bun. O să dureze ceva până vine feriul celălalt, că numai ce l-am văzut plecând și acum au luat aici colțul, se duce, debarchează, încarcă pe alții, vine înapoi, între timp pleacă ăsta înapoi de unde am venit noi și abia după aia descarcă pe aia și o să urcăm noi. Deci eu zic că încă cel puțin 30-40 de minute, poate și mai bine durează. Resistent turbo vine. Deci ăsta e ferry nostru. Celălalt era de persoane. Nu am știut și am confundat. Am deschis gura, cum se aude. Ora 5:30 și de-abia acum a venit feribotul nostru care ne duce dincolo în Kinsarvik.
Hi, thank you. How much is the ferry, please? Free. Thank you. Ăsta e liber, e gratuit. Scria cineva în recenzii că ăsta e gratuit. No, deci am plătit aproximativ 7 euro pentru cel până aici. No, o merita să așteptăm. Așa se conectează ferry-ul la curent. Thank you. Bye. Gata cu ferry. Am dat la 19 km de aici o parcare la ceva ferry din ăsta dezafectat. Vedem. Deci oricum deja e imediat întuneric, e trecut de 6 bine. Trebuie doar să facem de mâncare și în principiu ne culcăm, că a fost o zi lungă, grea. Suntem obosiți. Acum ne apropiem de podul peste care n-am vrut noi să trecem și acum pe jumate ne pare rău că nu l-am trecut cu mașina, chiar dacă plăteam aia 12-14 euro, că îi faza aia faină, e podul Hardangerbrua, adică podul Hardanger. Și v-am mai spus acum câteva episoade că noi în Norvegia anul trecut cu motocicleta am intrat într-un tunel, din tunel direct într-un pod super mare și din acel pod într-un alt tunel care avea sens giratoriu. Și acum i-am dat seama că ăsta este acest pod și de-aia e cu plată, că e o lucrare super complexă acolo. Și acum, chiar aici pe stânga, e parcarea unde eu am oprit cu motocicleta și am ridicat drona. Și avem cadre chiar și din dronă cu acest pod. Uite, aici am oprit pe stânga. Și acum vine un tunel de 1,5 km, ieșim din el. După cum puteți vedea, avem primul tunel cu, uitați, sensul giratoriu din el. Ne-am speriat un pic că am crezut că direct în tunel ne bagă pe pod și zic, bă, mă bagă direct pe pod și nebunesc. Dar nu, podul este în stânga noastră. Oricum ce tare să ai sens giratoriu în tunel și iluminat și tot. Că eu m-am speriat prima oară, zic, mă, ce frați facem? Că de asta făceam un ciubuc de 30 de euro. Că dădeam 15 încolo pe pod și evident trebuia să mă întorc. Că unde mă duceam înapoi de unde am venit și ar trebui să ne întoarcem. Apropo, mai avem 1,5 km și ajungem la acel loc de debarcare și îmbarcare de la ferry boat. Iar de sus de pe drum am văzut deja că îs parcate dubițe. Deci nu o să fim singuri, o să mai fie și alții. Și partea bună e că e soare. Mai putem sta afară un pic. Momentan 15 grade, ora 6:30 aici în stânga noastră. Doar că trebuie să mergem mai în față ca să putem întoarce. Nu ne putem băga acum aici. Uite. O dubiță, 2, 3, camion, camion, camion. Ce peisaj avem în dreapta noastră, incredibil. Se văd fiordurile. Trebuie să mergem mai în față ca să nu stăm foarte în pantă. Din păcate, soarele se va băga în foarte scurt timp după acel nor. Ne mai bucurăm de el foarte puțin. Între timp, ne punem să facem ceva de mâncare. Având în vedere că suntem obosiți, nu facem mare lucru. Mai avem o conservă de fasole. Ciocărăm după noi deja de 30 de zile. Să mai facem o ceapă verde, un pic de cârnăcior. Ne tragem un pic la tigaie. Am pregătit aici afară măsuță, scăunuți, butelie. Și mă apuc de treabă, că între timp, până am povestit 30 de secunde, soarele s-a băgat după nori. Se simte semnificativ ce rece s-a făcut afară. Aici vedeți podul. Și vă mai las un cadru cu acest fiord. Superb, superb. Asta e conserva de care vorbesc. Este de la Sadu. Conservă dublă. Ajungă la amândoi. Punem niște cârnăciori din ăștia picanți. Poate tai și chiar și un pic de chorizo dacă nu ar închide Iasmina ăla. Mai avem pâine. Ne descurcăm. Și domnul Robert gătește acolo.
El e marele bucătar, să știți. De când face rețete culinare. Am mai completat cu un pic de apă, să fie mai lungă. Îi dau o fierbere și gata. N-ai cum. Îți mănânci liniștit fasolea și ia ce avem pe fundal. Superb! Dragilor, în asemenea loc, tot să-ți închei ziua. Superb! Mulțumim că ne-ați urmărit. S-a făcut un episod lung. Dacă v-a plăcut, puteți să ne lăsați un like, un comentariu, să vă abonați, să deveniți membri și ne vedem mâine. Sau să-mi cumpărați o cafea să-mi treacă gâtul. Acum o să bag un paracetamol. Sper să nu mă răcesc. Ne vedem mâine când vizităm o cascadă foarte faină și mare și faimoasă aici în Norvegia. Ciao!